Din cele mai vechi timpuri, oamenii au fost preocupați de felul în care arată. Cu toate acestea, chirurgia plastică s-a dezvoltat nu dintr-un moft, ci dintr-o necesitate. Opinia oamenilor cu privire la operațiile estetice poate varia în funcție de mai mulți factori, inclusiv cultură, experiențe personale, educație și valori individuale. Ce părere aveți despre aceste intervenții pentru aspectul fizic? Domnul care vrea să le facă, le face. Și se gândește că le face că apare mai bine. Dar alea țin și ele țin o perioadă. Că doar nu o să țină, înaintezi în vârstă și vârstă, ai făcut acum intervenții chirurgicale și ești bine. În primul rând să se ferească toată lumea de laser. Că asta face numai rău, nu face bine deloc. Există oameni care privesc operațiile estetice cu o anumită dezaprobare. Aceștia pot considera că societatea promovează standarde de frumusețe nerealiste sau că operațiile estetice perpetuează o obsesie cu aspectul fizic și induc o presiune socială asupra indivizilor. Ce părere aveți? Credeți că unele persoane exagerează? Păi e clar că unele exagerează. Se și vede la unii că exagerează. Și nu cred că îmbunătățesc neapărat aspectul fizic. Am înțeles că au consecințe negative pe termen lung, adică pe măsură ce înaintezi în vârstă apar complicații din cauza asta. Pe moment poate că e ok, ești mai tânăr, mi se pare că arăți mai bine, dar în timp nu. Eu nu sunt adeptul. De asemenea, unii oameni pot considera faptul că operațiile estetice sunt periculoase sau că nu aduc beneficii semnificative, iar banii și resursele ar putea fi utilizate într-un mod util în alte domenii. Specialiștii avertizează că de cele mai multe ori cei care stau prea mult în cabinetele esteticienilor suferă de anxietate și au o stimă de sine scăzută. Grav este atunci când doritorii de transformări fac exces de proceduri din dorința de a arăta precum vedeta preferată sau de a ajunge la standardul personal de frumusețe. Care nu le priviți cu ochi buni, vi se par o investiție proastă? E o investiție proastă și nu, mie îmi place omul natural. Cât mai natural. Eu am lucrat toată viața, dar eu nu m-am... Am fost eu așa naturală și aia mie îmi place omul natural. Că să știi că fizicul se trece cu timpul și treaba e... sufletul. Înainte de orice operație estetică este recomandat și un consult psihologic. Cu toate acestea, puțini sunt cei care o fac. Într-un final, decizia de a se opera o ia doar pacientul și pentru fiecare cerere se găsește un medic care să accepte provocarea. Lipsa de măsură face însă ca cei care au cu adevărat nevoie de o intervenție chirurgicală să o evite.